Bă, mergem să căutăm ce uităm? Pe Sandy. Le spun benzină. Mergem pe Sandy, pe Barney, mergem pe... Doamne, n-are combustibil benzinăria cu aia, nu pot să cred așa ceva. Stai. Așteaptă. Eu trag în benzinăriile lor, frate, n-au niciuna. N-are niciuna. Păi dacă nu face nimeni, cum îi zice petrolist? Stai că mă sună cineva. Salut, Blink, poți să ne dai și nouă un refill, te rog? Nu are nicio benzinărie, n-are combustibil, nu-i posibil. Du-te mă la docuri, mă. Haide mă, dar nu mai ajung cu... Hai. Dă-și un fix. N-am pe stoc. Hai mă, please. Câte revive-uri ți-a dat eu? Ia spune. Aproximativ vreo 3, cred. Dă-și un fix, te rog eu frumos. Please. Du-te la un Benny. Aoleu, bine, ha. Haide mă, Astăzi sunt rău. Da, văd. Ai bani 2 zile. Bine. Te iubesc, Blink, pam. Hai mă repede la lucru. Veniți, rapid. Ce-s, bă? Ce-ai zis? Bă, ce-ai să la mă? Similonă, veniți rapid, Da, mă. Să venim rapid. Veni. Ce-ai pățit, Aleric? Cât mai rapid posibil. Ce pula mea are ăla? Nu știu, o fi luat, cred că cineva, dacă vorbea așa panicat. Sau poliție, nu știu. Păi ce treabă avem? Noi nu putem să facem nimic. Știi cum să nu putem? Măcar vedem dracul, salvăm. E loc noi de loc. Dacă e poliție. Vedem, pula mea, nu știu. Oricum, aveam altceva de făcut, mergeam până pe Sandy degeaba. Păi da, nu trebuie să găsim și noi să facem ăla. Aflăm. Și nu mai pot să pun motorină. Pe unde e mă să luăm pe aici? Stânga, da, așa, stânga. De înainte. După aici în capăt pe dreapta. Și aici mai are stânga. Stânga. Stânga aici, da. Nu, da, mă, aici. Ia. Aici dreapta, nu? Uite. Pe unde pula mea? Ia, dă-i în față, E cineva pe stație? Da. Da, suntem, stați un Hai pic, pe avem un pic de Semilu, treabă. nu știu ce a pățit Alelică. Unde este acolo? Ce s-a întâmplat? Ia. Mașina stânga, în spate. În spate. Aici pe gangul ăsta, de încolo. Ia, aia e mașina lui. Aia e? Da, uite și un scuter. Ia mă, stai, lasă-mă că dau jos. Prieten că zic fuitorii să ne facem asta. Stai. Că nu pot să mă dau jos. Bă! Dai jos, mă! Ce faci, mă, cu ăsta aici în genunchi? În boschete, bă. L-am prins eu, L-ai prins tu? E jefuitorul da, ăsta? are pistol, da. Ia, Alelică, ăsta, lasă-ne-l nouă, te rog. Hai că am luat eu pistolul, vedeți. Am tot pe GoPro, am făcut și poză la buletin. Păi tu din ce din asta ești? Om, mare. Bă, Da, mă, știu cine e el. Păi și ne lași nouă? Gen că avem nevoie pentru... Mă auzi? Dacă mă lași să-l postez eu și vă trec și pe voi. Păi da, dar noi avem nevoie pentru... Noi avem nevoie să trecem acolo, gen... Bun, treceți-l voi, Te iubesc. Ca mi-i pula părlitule. Pistol 50, mă, sclavul. Nu mi-l dai mie? Îți dau bani. Fă, băi, șmecher. Ia uite-l. Faci, băi, șmecher, bă. Ia pune-te în genunchi, băi, șmecher, ia ce chiloți ai. Ai chiloții maro. Nu, acum vorbim după... Dar de ce nu vorbești? De Frică? fapt, avem treabă cu asta așa. Ca mi-i pula părlitule. E la buletin, l-ai luat de tot sau ți l-a arătat? Nu, mi-a arătat și am făcut poză, Hai haideți. să văd și eu. Ah. Ia arată buletinul, mă. Arată buletinul. Așa. Ia zâmbește un pic la cameră. Stai că să mai uităm așa. Bă, de ce faci, mă, din astea? Hă? Poftim? De ce faci de asta pe aici? Pe oraș la noi? Am vrut și eu să... Da. Am vrut și eu să fac A niște venit bani. razia peste ăla sau ce? Nu, taci un pic. Tu vino la Mega, mă. Stai să văd ce mai e pe tine. Pe
Păi și la mega, mă. Ce să mai ia, că hainele sunt aici, jos. Unde ești? Ia să vedem mai pe aici. Are și niște Mai pe bani la la el. principală? Și un telefon și... nimic. Stai că mă duc să-l iau pe ăsta eu, bă. Băi, ia zi-mi un pic. De ce faci treburi de astea tu pe aici pe oraș? Aveam nevoie de niște bani, atâta tot. În 2 secunde apar. Aha. Cu cine mai lucrezi tu în domeniul ăsta? Nimeni, singur. Singur? A? Cu cine mai prind și eu câteodată. Rariu, bebe. Ești singur? Sunt singur, dar dacă mai prind cu cineva să... Mhm. Am zis, bun, fii atent, ia-ți hainele și pleacă de aici, du-te de aici. Ai înțeles? Bine, am înțeles. Marcel, ha,